Parada militară este deschisă de comandantul paradei, generalul de brigadă Vitalie Stoian, cavaler al Ordinului Credință Patriei și de grupul Port Drapel, ce duce drapelul de stat al Republicii Moldova, drapelul domnesc și steagul de luptă al lui Ștefan cel Mare. Pe parcursul carierei sale militare, generalul Stoian a condus 2 contingente de geniști în misiunea post-conflict de restabilire a Irakului, a participat la lichidarea ultimelor câmpuri de mine de pe teritoriul țării, rămase după războiul de Penistru în preajma satului Pohledea, raionul Dubăsari. Prin piața Marei Adunări Naționale defilează formația de veterani ai formațiunii forțelor armate, participanți la războiul din vara anului 1992. În rândurile formațiunii se află cavaler al Ordinului Republicii, general de brigadă Anton Camurar, cavalerii Ordinului Ștefan cel Mare, generalii de brigadă Vasile Grosu și Nicolae Petrică, coloniei Anatolie Conciu, Simion Lăcrimioară, locotenenții coloniei Anatolie Caraman, Constantin Busuiov, George Catanea, majorul Vladimir Deștechni și majorul Ion Leniță, capitanul Valeriu Vladimirov, care i-au fost acordate pentru curaj și aplicație. Formațiunea veteranilor este condusă de primul ministru al apărării, generalul de divizie Ion Costa. Slavă veteranilor forțelor armate! Slavă apărătorilor patriei! Prin fața tribunii trece formațiunea de ofițeri ai Ministerului Apărării, condusă de comandantul forțelor terestre, participant la luptele pentru integritatea teritorială a Republicii Moldova, cavaler al Ordinului Credință Patriei, generalul de brigade Igor Cutie. În Basca de Țan, formațiunea brigăzii de infanterie motorizată Ștefan cel Mare, creată în baza contingentului care a activat în timpul conflictului armat pe platoul Coșnița. Astăzi această unitate e considerată una dintre cele mai bune structuri ale Armatei Naționale. Brigada este condusă de colonelul Oleg Șulcov, cavaler al Ordinului Credință Patriei. Prin piața Marii Adunări Naționale trec în Basca de Țan militarii batalionului de casă, condus de către locotenent colonelul Dumitru Mudneco, decorat cu medalia pentru vitezie. Efectivul acestei unități militare asigură desfășurarea tuturor activităților protocolare de stat, prin piața Marii Adunări Naționale defilează militarii batalionului 22 de menținerea păcii Căști Albastre, comandat de majorul Roman Ceban. Deși este una dintre cele mai tinere unități ale Armatei Naționale, cadrele militare ale acestui batalion au fost prezente în toate clasele de operații în care Republica Moldova a participat. Între primii comandanți ai acestei unități e și actualul ministru al apărării, general de brigadă între fermă Vitalie Marinuță. Forță și onoare în aer și pe pământ. Acesta este sloganul efectivului batalionului cu destinație specială Fulger al Armatei Naționale, comandat de majorul Radu Burcuța. Unitatea este destinată pentru efectuarea acțiunilor de cercetare specială, parașutarea în spatele inamicului și îndeplinirea misiunilor speciale. Piața Marii Adunări Naționale, în Basca de Țan, militarii, frontierii,
Serviciului Grănicel al Republicii Moldova, care asigură supravegherea și controlul frontierei de stat. Pentru îndeplinirea cu succes a misiunilor înființate, curaj și devotament, 25 de militari ai Serviciului Grănicel au fost decorați cu ordinul Sălbat. În muntea formațiunii se află locotenent colonelul Oleg Grigoraș, unul dintre cei mai experimentați ofițeri ai Serviciului Grănicel. Viața Mariadunei Naționale este străbătută de studenții Academiei de Poliție Ștefan cel Mare. În fruntea formațiunii se află majorul de poliție Ghenadie Moraru. Academia pregătește cale de ofițeri cu calificare juridică superioară pentru toate subdivisiunile Ministerului Afacerilor Interne. În pas cadenzat, formațiunea Liceului de Cadeți Sfântul Gheorghe din cadrul Academiei de Poliție Ștefan cel Mare. Comandant, locotenent colonelul de poliție Ion Coroi. Programele speciale de studii ale liceului asigură o pregătire teoretică fundamentală și o pregătire, formarea unei culturi generale ample. În pas cadenzat, efectivul brigăzii de poliție cu destinație specială Bunker. Comandant, cavalerul Ordinului Ștefan cel Mare, colonel de poliție Ion Turcan. Brigada intervine prin metode și mijloace specifice în cazul săvârșirii unor infracțiuni grave și pentru capturarea sau neutralizarea infractorilor deosebit de periculoși. Militarii trupelor de carabinieri care trec acum cu pas cadenzat în Viața Mariadunei Naționale sunt dedicați cu trup și suflet menținerii, asigurării și restabilirii ordinii publice. Pentru apărarea integrității și suveranității Republicii Moldova, 16 carabinieri au fost decorați cu distinții de stat. Trupele de carabinieri o structură subordonată Ministerului Afacerilor Interne, trec astăzi printr-un amplu proces de reformare care are scop profesionalizarea instituției. Încheie parada trupelor studenții Academiei Militare a Forțelor Armate Alexandru cel Bun, comandant colonelul Mihai Bucliș, cavaler al Ordinului Credință Patrie. Pe parcursul celor 20 de ani de existență, Academia a pregătit peste 1200 de ofițeri pentru toate componentele